E super frumoasă barca asta, cred că este nouă, pentru că nu-i găsesc niciun defect și îmi place în primul rând că am primit apă rece într-un box care ține băuturile reci, mai ales că noi, spre exemplu, nu ne-am luat gheață la noi să ne ținem băuturile reci. E un gest frumos din partea lor. Și dacă nu am apucat să vă spunem, se numește On Waves, firma de la care am închiriat noi barca. Prețurile încep de la 100 de euro acum în extra sezon și de la 130 în sezon, în funcție de mărimea bărcii pe care o veți lua. Plus de asta, 25 de euro costă combustibilul, care se plătește adițional, și în funcție de cât de mult străbateți această zonă, veți achita mai mult sau mai puțin combustibil. Am instalat o aplicație, Boat Route se numește, putem să vedem exact unde suntem pe hartă. De exemplu, aici